Bună! Da, să sperăm. Da, poate să reușim să dăm și ea notă mai bună. Da, să dăm. Sper că v-a plăcut lecția de astăzi. Vă rog să vă faceți temele și să învățați. Pentru săptămâna viitoare o să dăm un test. Vă rog să vă pregătiți. O zi frumoasă, copii! Bună ziua! Ți-am zis, băi, să nu mergem la magazin? Ia uite pe cine avem noi aici. Singurări, singurări! Și mai cum te copii de pe care de tot ce le-ai ocasă. Ia zi, băi, ce ai de mâncare, că mi s-a făcut cam foame. Nu este ok ce faceți, nu trebuie să vă portați așa. Nu v-am deranjat cu nimic. Băieți, hai să lăsăm cu săracul ăsta în pace. Mă plictisești. S-a plictisit prințesa. Paul, fii și tu mai distractiv. Mă o să se confiscă pentru că ai tupeu. Arul ăsta este al meu și nu țin. Ia uite ce avem noi aici. Nu mai gunoaie. Dar stai, Alex, îți dau eu mărul meu. Super, șope al meu. Mărul ăsta este pentru fratele meu. Data viitoare să cumpăr trei mere. Ai înțeles, băi, matematică. Eu, Alex și Lorena. 1, 2, 3. Idioții ăștia iar fac scandal. Hai să plecăm de aici. Nu ce să zic, mi se pare amuzant. Mă duc să văd de ce râd. Băi, stați puțin, ce vi se pare așa amuzant? Nu vedeți că suferă Paul? Edi, dacă pleci, este același lucru ca atunci când îți bagi joc. Sunteți prietenii mei? Da, Paul nu e prietenul nostru. Deci, noi nu ne băgăm. Ce faceți voi aici? Ce te faci tu unde nu-ți pierde, Paul e prietenul tău? Mă bag pentru că vă bate joc. Și Paul nu este prietenul meu, dar nu trebuie să vă purtați așa cu el. De fapt, cu nimeni. Bă, ce ai vreți cu ei? Andrei, ia învățat după asta mi să o las mai frumos cu noi. Dacă l-am venit pe Robert, atunci și treaba mea. Robert, nu este nevoie să-mi ia apărarea. Orice le-a zice, tot așa fac. Nu pot accepta asta. Asta este bullying. Ce bullying, mă? Acum vorbești engleză? Ne jucăm și noi puțin cu el. Băi, Robert, de când ai zis tu tot ce l-are? Uite că am dat și eu motive. Bă, lasă-ne și du-te. Și așa ajutorul cu tine. Că dacă nu trebuie singur să dau o bătaie de... Eu zic să facem așa. Noi rămânem aici. Vă cere scuze față de Paul și îl lăsați în pace pe viitor. Serios? De când ne spui tu nouă ce să faci? Uite de acum, că dacă nu, Edi se va duce direct la dirigitor. Serios? Deci? Vă scobitoare, noi scuze ne cerem că n-am făcut nimic greșit. Dar azi lăsăm în pace corpul, un băieț a mâncat și m-am plictisit de discuția asta. Ne vedem mâine, Paulică, cur de tuturică. Și să nu uiți, trei mere. Nu trebuia să faci asta. Acum vor face mult mai rău. Mereu că le zic să se oprească, fac mult mai rău. Vezi, băi, Robert, tu cu faptele tale eroice ai făcut și mai multe probleme și ne băgași pe noi în ele. Mâinile voastre nu sunt făcute pentru bătaie, împins și fapte rele. Ele sunt făcute pentru a saluta, a îmbrățișa, a ajuta. Când cineva face lucruri urâte și spune lucruri urâte o singură dată și neintenționat, atunci este răutăcios. Când cineva face sau spune lucruri urâte o singură dată și intenționat, atunci este răutate. Dar când cineva spune lucruri urâte și face acțiuni care rănesc intenționat o persoană, și continuă să facă asta, chiar și atunci când îi spui să se oprească, atunci este bullying. O să rog câțiva copii să rămână în clasă. Alex, Andrei, Lorena, Edi, Max și Rob. O să rog câțiva copii să vină în față, pentru că au ceva de zis. Alex, Andrei și Lorena. Scuze, Paul,
Dragul meu, nu trebuie să mai ții secret niciodată când se întâmplă ceva rău. Nu trebuie să-ți fie frică să vii, să-mi spui mie și părinților. Sunt de mai să ai grijă de tine, iar un astfel de comportament nu este acceptabil. Mă bucur că am un erou în clasă. Aș vrea ca toți copiii să fie ca tine. Ai acționat corect. Doamna, dar eu nu sunt erou. Paul este prietenul nostru. Sunt? Da, dar el e și vom fi tot timpul alături de tine. Doamna, dar și eu sunt erou. Primim și medalie? Nu primim medalie, primim un prieten, este mai important. Data viitoare va să fiu și eu un erou. Data viitoare nu mai stă pe gânduri, acționează. De acum, supereroi anti-bullying intră în acțiune!